o să ne jucăm Minecraft. Am făcut un episod de Brawl Stars astăzi. Uitați-vă la el dacă nu v-ați uitat. Cred că s-a încărcat. Nu știu pe canal. Cred că da. Am făcut casa asta, mă rog, fațada ei. Podeaua și astea. Și scările. Aici este o bucătărie de vară sau, nu știu, de iarnă, pentru orice ar fi. Asta. Aici m-am depozitat eu, aici am foarte multe furnale, trebuie să-mi pun niște nisip pe ele, să fac geamuri. Poate pe următorul episod să mai continua la casă, că nu știu că să mai fac nimic la ea. Le-am pus așa mai multe furnale ca să am asta. Așa, dacă nu v-ați uitat la episodul trecut, am asta 4 diamante, le-am găsit eu în afară episodul și am vrut să le iau pe episod și uitați-vă și la episodul ăla, este pe canalul meu. Am mai găsit niște aron, nu mai sunt, de oarecare motiv am un porc în casă, nimic special. Aș vrea să mai fac niște chestii la casă pe episod. De oarecare motiv mai am și o oaie în casă. Ar trebui să-mi pun uși. O să mai fac asta aici. Colțurile. Bun. Și aici trebuie să fie furnale, chesturi aici, așa frumos. Bine, aici să fie geamuri. Și aici s-ar putea să fie două uși ca să intru direct din casă și de afară sau... Cred că doar din casă. Bun, și s-a terminat. Bun, și cred că ne vor ajunge geamurile astea. Bun. Nu pot să cred ce noroc am azi. Am să mă ocup mâine de asta. Bună treabă, Hobbs. O să ne ofere niște timp ca să găsim un plan. Hobbs, îți miroase gura. Cred că ne ajung geamurile astea. În plus, dacă nu ne ajung, mai am ceva în furnală, adică încă să mai fac ceva. Familia Peștescu a fi dat afară din casă. Au încercat să dau un avocat? Sunt pești și locuiesc în lacul din parcul Cherestelei. Dar acum niște netoți vor să construiască... Fac cumva o parcare? Nu, un magazin de muștar. Prea probabil va avea și o parcare. Lucrul acesta să se întâmple. Cred că avem o mică activistă printre noi. Am putea să te ajutăm dacă mama ta și cu mine eram activiste pentru
aici, să pun așa. Asta înseamnă vreo 10.000. 10.000? Nu, asta există. Din oarecare motiv, porcul ăsta vine doar la mine. Wow. Bun, sticla să se pună în chesturi. Bun, sigur o să mai am nevoie de ea. Cred că o să văd pe acest episod să ai niște lemn de oak de ăla sau... Nu de oak, spruce sau... Nu știu cum se numește, brad. Spuneți-mi în comentarii cum se numește lemnul ăsta. Aole. Lemnul acesta. Spuneți-mi în comentarii cum se numește. Nu o să mă creadă nimeni! Am plecat de aici! Hei, dragă, ia vină să vezi. Vorbesc despre lacul tău. Mulligan sunt, în direct din parcul Cherestelei. Sunt aici cu un muncitor care spune că a văzut un monstru al mlaștinii. Astea sunt Ah. Cineva să în timpul meu. Ai era cât de ce să strângi 10.000 de semnături, așa e. 10.000? Există numărul ăsta măcar? Așa se pare. Ei, eu mă bucur că monstrul ăla din lașină nu mai e în paletă. E minunat, dragă. Ei, Hobbs, peștișorii vor fi destul de fericiți. Ce urăsc chestiile astea. Nu mă laud, dar chiar le-am salvat. Hai, dragă, haide, monstrulețule, haide că te auzi. Luați un tricou cu monstrul! 1 la 4 lei sau 3 la 15! Doamne, ce le urăsc. Din parcul Cherestelei. Se pare că așa numitul monstru din mlaștină a reușit să atragă atâția oameni și atenția presei. Oh, vorbești cu mine? Da, cu tine. Te rog, trebuie să mă întorc de difuzare. Fii atent! Sunt ouă delicate de pește acolo. Au nevoie de liniște. Se pare că am 5% baterie. Și înainte era 25 cu vreo 10 minute, deci... Scrieți-mi în comentarii dacă și telefonul vostru vi se descarcă așa de repede. Să plece de aici, zici tu. Bine, gașca, îmi pare cam rău că vom pierde atâția oameni, însă trebuie să facem de nevoie. Deci, eu îmi cer scuze, nu știam ce e aia și am adus la tine. Am ce să decorez eu. Mult. Cred că pe seria asta o să fie mult. Știm cum te cheamă? Urăsc chestia asta pe Minecraft-ul acesta. Familia Pește, pești bune! I-am dus de aici pe gălăgioșii aceia ca să vă creșteți pui în linii. Depozitul de muștar pentru căpărul.
frumos, te uiți prin geam, ce e asta? Azi eu la prieten, tipul acesta de casă, Claudiu Grectu, să mergeți să vă abonați. Și la el am văzut acest tip de casă, doar că a lui era terasă aici. Și mai să fac și eu într-un fel. Și casa e într-un fel așa. Nu știu dacă și-am făcut geamurile. A fost un episod, să vedem de câte filme, de 10 minute doar. Aici erai, scumpă. Am auzit de la reporterița aceea, cum o cheamă? Am văzut și eu tipul ăsta de casă, scările așa frumos și am văzut asta. Nu știu dacă sunt atâtea animale care merg